într-un centru de copii. Era bătut și traumatizat, dar el nu mai suporta și deodată el pleca pe stradă la muncă în străinătate. Iar această țară nu i-a oferit chiar nimica. A venit odată un băiat pe nume Persanu la casa de copii, doar ca să îi bulească și să îi traumatizeze. Pentru că toți românii au decât faimă și bani. Și românii acum strigă în gura mare: du-te pula mea la muncă și în curmă doare. Dar acum ea și venea toate pizdele din România. Venea doar la mine să le pun în patru labe, să strige în gură mare, așa mare pulă are Cătălitu. Și deodată venea în gura mare doar aber nebunul să-mi belească pula chiar acum. Pentru că e un poponar, un infect care n-are ce să facă cu viața lui. Și vrea acum să-l bat cu pula peste bot, să strige în gura mare: Cătăline, tu talent ești cel mai tare din parcare. Dar deodată a venit Persanu ca WC-ul de gârtii și medea limbelea pula, cumpără carnei și vine acum să bească. Ce-o avea multa? Ce-o avea? Doamne Dumnezeu! Eu acum